Salutare lumea, sunt Adi și bine ați venit la un nou episod din Good Game Empire for Kingdoms. Nu uitați să arunci o privire la foarte tare din spionaj atunci când înainte unui atac. Ok. Asta cred că a arătat-o și episodul trecut. Ok. Știu, da, am mai fost azi. Ce? A, da, n-am, am uitat, nu am. Așa. Banditul. Ok. Așa. Să ne ducem la roată puțin. Știam că se întâmplă ceva de genul. Serios? Cine m-a atacat? Să mă puțin la raport, trebuie să răfrângere. De ce? Nu mă mai atacam. Ok. Și mai să mă ataci cu omor. Ce mai pici? Nu e interesant. A, aici. Bun. O, să luăm. Care? Pe asta să luăm. Da, asta am făcut. Ok. Tipul ăla e chiar nesimțit. Mă atacă aiurea. De ce mă atac? Stai să văd unde e. Ok. Bun. Hinks. Aplicare. Trebuie să intrăm într-un plan urgent. Nu mare. Stai să mă uit și eu pe aici. Da. Deus. România. Aia la români poate găsești ceva. Poți să intru aici în level 79. Niciun român pe aici. Strong România. Aplica. Nu. Trebuie să fii peste și atât de aici. Strong România. Asta a fost. Nu. Serios nimic? Daci liberi. Aici cred că am fost. Stai. Da, mă primesc. Bun. Deci pot să intru. Nu pot. România mare. Nu, asta nu. What? Nu. Scăptare, dar nu zice. Nu. Nu. She's brothers. România. De 40, nu? Nu. Da. Hai. Nu le lăsăm până nu intrăm undeva. Maldit. Nu, dăteam camp. Nu. Păi ce fac eu? Da. Înființează, bun. Nume alianță. Ce nu se pune la alianță? Eu, tu,
Superii plus an. Nu. Nu. Am. Di. Nu. Nu cu asta. Anti. Nu merge. Nu. Nu. Ce nume să-i pun? Nu. Mi-a venit mie, dar nu. Dar vă gândiți mai încolo, eu canal scriu așa. Oh. Nu, de ce scrii cu mare? Nu vreau cu mare. Nu, fac o camera până termin. Și am făcut alianța. Alianța se numește YouTuberii Rocamp. Alianța așa. Am scris în 3 limbi. În română e prima, a doua e în engleză și a treia e în maghiară. Poate mai sunt și maghiari dintre și aici. Da. Capital nu avem încă. Hai donăm și noi câte ceva pe aici. O să ne toate rubinile. Deocamdată doar atât ajunge. Așa, tu dacă ești aici. Îți iau am postul ăsta, parcă. Ăsta parcă era. Stai să mă uit. Ăsta cred că era. Nu, nu e ăsta. Cred că ăla de jos. Ok. Ăsta parcă era soară ăla. Nu, nici ăsta nu e. Așa. Cred că ăla cel mai de sus era. Nu. Nu să stăm. Ok. Hai să inventăm de un joc cei care n-au alianțe. De exemplu. Să zic extraordinar aici. Hai să inventăm pe ăsta. O să inventăm pe toată lumea de aici. Da, puteți intra și voi. V-am zis cum se cheamă. Nu, asta e într-una. Nimeni? Uite, 2 pe aici. Hai să ne vedem pe ăsta. Și pe ăsta. Da, am ceva de invitat. Nu, pe ăsta l-am invitat deja. Nu, ăsta are. Nu, pe tine te-am invitat. Pe cine aș mai putea invita? Pe ăștia 2. Level 11 și... într-o zi, bravo! Ok.
Filmez. Ți-ai mâncat? Da. Da. Sau direct grasos? Nu, pe mine. Nu știi tu. Nu știi tu. Ok. Nu aici, nu aici, nu aici. Aici mă duc mai târziu. Hai, aici ar trebui să... Nu aici. Ne ducem, nu să ne ducem. Undeva cu trafan. Ok. Ce am putea noi face pe aici? Avem aici. Văd că și aici noi putem bănuți. O să vindem toate. Să știu și noi puțin bani cu oricul de astea, n-am nevoie. Acum fac eu bani. Gata. Ok. Cât soldați? Am puțin soldați aici. Dar uitați-vă și voi cât pot să țin. Unde? Aici. Ok. Așa. Ați jucat așa. Și clar pot să țin. Dar nu aici. Harta gatelor. Da, chiar acolo n-am ce face, deci mă duc aici. Călătorii spre Braymod. Aici sunt eu. Am mai făcut eu câteva mici retușuri pe aici, să fie mai frumos. Ok. Cine cere misiunile? Nu. Asta pot să facem. Pot să dau. Așa. Te luăm de sus să vedem. Bun. Deci, doar un bilet îmi trebuie. Ok. Ceva. Care mai e? Nu mai avem. Nimic este afară. Nu. A rămas fără bani. Camp bun. Ducem puțin pe mapă. Nu uita de expediție. Da. Unde e harta? Harta regatelor sus. Primul sunt așa. Am zis trup. Serios? De aici nu pot schimba. Uite. Ce aș putea eu pleca aici?
ăștia aș putea să... Nu, 70 prea mult. Am observat ceva. Nu prea am bani. Stai, dacă pun cu 1 și fac... Să pun 2. Așa. Wow, un să... Așa. Ok. Următorul legat aici. Bun. Deci ce aș putea face? Cred că știu ce ar putea face eu aici. Păs aici, multe resurse. O să trimit absolut tot ce e aici. Două ori pun. După seara. Bun, în sfârșit iau și asta. Ce avem aici? Nu are succes. Nimic? Nu, mai puțin. Te what? Care m-a atacat? Altceva? Așa să crească. Bun. Nu, n-am. Deci, cum asta a fost episodul de azi, nu uitați să dați like și subscribe.